Bine v-am găsit, dragii mei, la un nou horoscop, de această dată aferent lunii februarie. Dragii mei, eu sunt Ana Fătescu, astrologul vostru, aici pe canalul vostru de YouTube, dar nu numai. Vă invit să vă abonați acestui canal în cazul în care n-ați făcut acest lucru deja și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă informez că acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare. Dacă doriți mai multe detalii, mai multe informații, doriți să aprofundați amprenta voastră astrologică, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi și prin intermediul cărora vom reuși împreună să deslușim tainele destinului vostru. Dragilor, mă găsiți și pe paginile rețelelor de socializare, respectiv Facebook, Instagram și TikTok, cu terapie prin astrologie. Luna februarie este o lună a iubirii, după cum bine știți, așa că doresc să urez la mulți ani tuturor vărsătorilor, să vă aducă această lună toate binecuvântările de care aveți nevoie, multă iubire, multă sănătate, împliniri și, bineînțeles, să vă găsiți direcția în acest nou an. Vă reamintesc faptul că dacă vă cunoașteți zodiile în care aveți amplasate ascendentul și luna în hărțile voastre natale, atunci ar fi benefic să ascultați și videourile aferente acestora, astfel încât să aveți o imagine cât mai amplă legată de modul în care luna februarie vă va influența parcursul. Haideți să vedem ce ne-a pregătit această lună. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Rac, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii februarie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Pentru voi, începutul lunii este unul benefic, fiindcă Marte, care vă tranzitează actualmente semnul zodiacal, formează niște aspecte pozitive care vă ajută să materializați ceea ce gândiți. De asemenea, pentru o anumită categorie dintre voi, este o perioadă favorabilă pentru a vă înscrie la anumite cursuri, pentru a studia ceva nou, pentru a aplica pentru o poziție mai bună în cadrul locului de muncă. Pentru alții poate fi un moment bun în care să învățați ceva nou, poate o limbă străină sau să vă dezvoltați o abilitate pe care deja o aveți. Este o perioadă benefică prin intermediul căreia să vă exprimați cu ușurință partea de creativitate și astfel să vă faceți remarcați atât la locul de muncă cât și în cercul social din care faceți parte, fie că vorbim de colegii de la locul de muncă, fie că vorbim de prietenii voștri, indiferent despre ce este vorba, reușiți să ieșiți în evidență prin intermediul faptelor, prin intermediul acțiunilor voastre și al abilităților voastre. Totodată aveți șansa de a vă exprima emoțiile într-un mod extrem de empatic, dar și spiritualizat. Practic se produce așa o legătură mai profundă între voi și zona aceasta de credință, de spiritualitate. Poate fi un moment bun în care să vă împrieteniți cu oameni noi sau să cunoașteți persoane cu potențial spiritual ridicat, care să vă devină mentori, care să vă sfătuiască în zona aceasta de cunoaștere. Totodată pot ieși la suprafață anumite calități sau anumite talente ascunse. Da? Vă puteți descoperi noi abilități, noi talente sau pot reveni în vizor anumite pasiuni sau anumite chestiuni creative pe care de-a lungul timpului le-ați abandonat din diverse motive, iar acum să doriți să le exploatați și să le materializați în ceva frumos în viața voastră. Așadar, un început de lună benefic pentru voi, dragii mei. Spre
mijlocul lunii, în intervalul 9-10 februarie luna vă va tranzita semnul zodiacal, guvernatoarea voastră, ceea ce înseamnă că veți fi și mai atenți la modul în care veți acționa, pentru că veți pune suflet în ceea ce veți face, ce veți alege să faceți spre mijlocul lunii, mai ales că tot în acest interval de 9-10 februarie, Marte, care vă tranzitează semnul zodiacal și care este în mers aparent retrograd, va forma un aspect benefic cu marele profesor din Pești, adică cu planeta Saturn. Ceea ce înseamnă că veți fi încurajați să apelați la persoane inițiate din cercul vostru social, să beneficiați de sprijinul unor autorități în domeniul de care voi sunteți pasionați. Pentru o altă categorie de persoane este o perioadă bună în care să vă faceți planuri pentru retragerea din câmpul muncii, da? Și să vă gândiți ce activități sau ce anume puteți face după ce vă pensionați, de exemplu, da? Să vă gândiți mai clar sub ce formă vă puteți păstra mintea activă și vă puteți exercita până la urmă energia în chestiuni constructive, chiar dacă practic activitatea profesională va înceta. De asemenea, poate fi vorba și despre o șansă de a vă dezvolta foarte mult sau de a intra într-un cerc de oameni care au legătură directă cu zona spirituală a vieții, prin intermediul cărora puteți obține anumite informații care să vă ajute inclusiv în progresul financiar, deci să vă îmbunătățiți partea financiară a vieții voastre. De asemenea, aceste persoane pot veni către voi cu o nouă direcție, vă pot ajuta să vă stabiliți o nouă direcție din punct de vedere al cunoașterii, al informațiilor, al studiilor, da? Al relațiilor pe care vi le formați de aici încolo cu persoanele din jurul vostru, fiindcă veți deveni mai selectivi, mai atenți, vă veți asculta mult mai mult intuiția pe partea de mijloc al lunii februarie, veți fi mult mai în contact cu ceea ce vă transmite sufletul vostru, mai ales că veți fi exact înainte de faza de lună plină a lunii februarie, care va avea loc în intervalul 11-13 februarie, apogeul fiind pe data de 12, în semnul vostru vecin în zodia Leu. Așadar, vorbim despre o încărcătură emoțională puternică care vă ajută să vă eliberați de anumite paradigme, de anumite chestiuni învechite pe care, sau în baza cărora încă acționați. Iar acum aveți posibilitatea să conștientizați aceste lucruri, să aveți parte de acele revelații care să vă ajute să vă desprindeți de acestea și să acționați în baza unor principii actualizate, în baza a ceea ce se află în prezent în viața voastră, fără a vă mai raporta extraordinar de mult la trecut și la acele informații din trecutul vostru. Deci aveți nevoie să vă actualizați informațiile. În domeniul în care activați, cu privire la activitatea de care sunteți pasionați și așa mai departe. Dați-vă voie să primiți în viața voastră această idee de informație. Totodată trebuie să fiți atenți pentru cei dintre voi care vă aflați în câmpul muncii, pentru cei dintre voi care administrați poate o afacere personală, să fiți atenți cum vă influențează sfera emoțională această parte a vieții voastre, partea profesională, da? Pentru că puteți fi tentați să vă luați niște decizii sau să acționați într-un mod nu tocmai inspirat. De aceea, în intervalul pe care vi l-am menționat, este benefic să nu vă luați decizii majore sau să acționați într-un mod foarte drastic cu privire la planul profesional al vieții voastre. Da? Se vor produce anumite transformări în acest domeniu al vieții voastre, dar este important ca în perioada despre care v-am spus să nu acționați sau cel puțin dacă sunteți nevoiți, sunteți presați de un anumit termen limită sau încercați pe cât posibil să vă detașați de emoțiile pe care le aveți, astfel încât să puteți gestiona lucrurile cu obiectivitate. Bine?
Finalul lunii pentru voi își mută atenția în zona stabilității, atât materiale, financiare, cât și emoționale. Veți fi mult mai concentrați și mai centrați pe ideea de a aduce stabilitate în căminul vostru, în relația cu partenerul, cu copiii. Totodată, vestea bună este că pe 24 februarie Marte își va relua mersul direct, deci va ieși din mișcarea sa aparent retrogradă, ceea ce înseamnă că veți reveni așa cu forțe proaspete în sfera aceasta a acțiunii concrete și a direcției pe care o aveți. Acest lucru se va concretiza foarte frumos la locul de muncă, da? Se va simți acest suflu nou, această energizare a voastră, veți fi mult mai tonici, mai vitali și veți reuși să vă aduceți aportul la locul de muncă și acest lucru să vă pună în centrul atenției și să vă aducă așa o aură strălucitoare, astfel încât persoanele care vă sunt superioare ierarhic să vă observe și să vină către voi cu eventuale propuneri, măriri de salariu, pentru cei dintre voi care aveți colaborări profesionale, da? Să vă faceți remarcați și să atrageți mai mulți colaboratori și tot așa. Deci finalul lunii vine cu aceste oportunități, dar trebuie totuși să fiți atenți pe final de lună, pentru că poate fi cineva în cercul social din care faceți parte care vă poate sabota. O energie feminină care poate fi invidioasă pe voi sau pe care poate ați deranjat-o cu anumite chestiuni, anumite acțiuni, anumite remarci pe care le-ați avut, iar acum această persoană poate reacționa și vă poate crea o stare de disconfort și veți avea tendința să intrați în conflict cu această persoană. Da? Deci mare atenție la modul în care, cât de sensibilizați vă simțiți, da? Până la urmă, cum alegeți să acționați și să reacționați la stimulii aceștia diversi care pot apărea din cercul vostru social. Fie că vorbim de o prietenă, fie că vorbim de o colegă de la locul de muncă, o persoană care se află în jurul vostru și care vă va lua așa puțin mai tare, da? Vă va trage puțin la răspundere, lucru care pe voi vă va deranja și veți avea tendința de a răspunde în consecință, lucru care ar putea strica relația cu această persoană, care poate fi o persoană importantă cumva în parcursul vostru. Deci trebuie să cântăriți bine lucrurile și deciziile pe care le veți lua, astfel încât să nu debalansați foarte tare, să zic așa, tot ce are legătură cu sfera socială, da? Pentru că acea persoană poate să vă bârfească ulterior sau să verse în cercul vostru social anumite lucruri pe care le-ați împărtășit în intimitatea voastră și tot așa. Deci trebuie să fiți un pic atenți pe final de lună din acest punct de vedere. În rest, încercați să nu vă lăsați inhibați de propria voastră creativitate, să aveți tendința să doriți să vă exprimați la locul de muncă niște idei mai îndrăznețe și din teama de a nu fi judecați sau de a nu fi prea mult, să vă întoarceți în carapacea voastră și să nu vă dați voie să vă expuneți până la urmă, pentru că aceste idei se pot dovedi extrem de benefice și apreciate de colegi, de superiori și tot așa. Deci mai mult curaj în privința asta, dar totodată să fiți și cu băgare de seamă la ceea ce v-am povestit adineauri. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Rac în luna februarie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol, însă înainte de asta am aici o cărticică cu mesaje de iubire, pentru că ne aflăm în luna iubirii. Așadar, haideți să vedem unde se deschide această cărticică și ce mesaj are pentru voi. Trăind aici, departe, sunt al tău. Trăind acolo, departe, ești a mea. Iubirea nu e făcută din trupuri, doar adânc în inimi, noi devenim unul. Iată cât de frumos! Ce mesaj frumos! Și imaginea este foarte drăguță. Deci, pentru cine avea nevoie să audă, poate e vorba despre persoane care au relații la distanță, da? Și acest mesaj a venit așa ca o confirmare că iubirea dăinuie, indiferent de locul în care ne aflăm noi și partenerul. Ia să vedem. Wow! Ceea ce este menit pentru voi vă va găsi întotdeauna. Ia uitați-vă ce frumos! Da? Șarpele, simbolul înțelepciunii, al vindecării.
Așadar, indiferent despre ce este vorba și despre ce chestiuni vă doriți și poate aveți senzația că nu se mai materializează odată, iată, ceea ce este menit să fie, va fi. Indiferent de context, indiferent de timpul în care se va manifesta. Da? Toate lucrurile se așează perfect așa cum trebuie să se așeze. Bun, dragilor, acestea sunt și mesajele cărților oracol pentru voi în luna februarie. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna februarie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!